Domnișoarelor, bună ziua! Mă numesc Subotin Iurie, eu sunt profesor de chimie. Astăzi discutăm tema aliajele. Astăzi vom discuta despre 1. Aliajele, informații generale, clasificarea aliajelor, oțelul, fonta, bronzul, duraluminiu, aurul și aliajele lui. Un aliaj este un amestec omogen format din două sau mai multe metale. Proprietățile fizice și chimice ale aliajelor sunt, în general, diferite de cele ale substanțelor componente, uneori semnificativ. Majoritatea metalelor de folosință zilnică sunt, de fapt, aliajele. De exemplu, ceea ce numim noi în limbaj uzual fier este aproape întotdeauna un oțel cu un conținut redus de carbon, iar aurul, folosit pentru bijuterii, este un aliaj în care mai afară de aur este prezent și cupru și argintul. De ce utilizăm? În comparație cu metalele pure, aliajele se caracterizează cu o duritate mai mare, temperatură de topire mai înaltă sau mai josă, stabilitate la coroziune, stabilitate la temperatură înaltă, stabilitate chimică, etc. Și iată aici, pe această schemă, este propus un exemplu. Deci, fierul obișnuit este destul de moale. Dacă noi adăugăm în fier carbon, atunci în așa caz crește duritatea. Dacă vom adăuga la fierul inițial crom, atunci el devine inoxidabil. Dacă adăugăm vanadiu, cantități oarecare, ceva mai mici, atunci crește duritatea în procesul utilizării. Dacă adăugăm wolfram, el devine mult mai dur. În cazul adăugării manganului, el devine rezistent la uzură. Aliajele pot fi clasificate în două tipuri, și anume aliaje feroase și aliaje neferoase. Aliajele feroase sunt fontele și oțelurile, aliajele neferoase, asta sunt aliajele cuprului, aliajele aluminiului, aliajele zincului, aliajele magneziului, aliajele nicelului și cromului și aliajele plumbului și astarului. Oțelurile și fonta. Oțelul și fonta sunt componenții principali, este fierul și carbon. Deci dacă conținutul de carbon este mai mic de 2%, atunci în așa caz noi spunem că aceasta este oțel. Dacă conținutul de carbon este mai mare de 2%, noi considerăm că aceasta este fontă. Nu, iată pe imagine sunt prezentate doar câteva, utilități sau unde se utilizează oțelul. Este desenat și tehnică, de uscasnic, și tehnică militară, cum doriți, da? În cazul de față. Și în partea dreaptă, în slide, noi observăm unde este utilizată fonta. Observăm caloriferele bine cunoscute, primele tunuri erau confecționate atât din bronz cât și din fontă, din cauza că erau mai ieftine. Vesela, așa numitul cel în care noi utilizăm și la momentul de față, de asemenea, este folosit anumit din fontă datorită proprietăților sale. Bronzul. Bronzul este aliaj dintre cupru și staniu, de regulă raportul este de 9 la 1 și este cunoscut peste 6.000 de ani. Aici, ceva mai jos, sunt propuse câteva utilizări sau câteva obiecte din bronz, adică observăm și clopote, și monument, așa e, și obiecte de artă, putem spune, și utilități pur practice, și armele vechi, epoca de bronz, știți foarte bine, cunoscut din cursul de istorie. Duraluminiu. Duraluminiu sau duralul. Asta e aliajul pe bază de aluminiu cu adaos de cupru, magneziu și mangan. Compoziția de regulă, așa, medie, este aluminiu de 93,5%, cupru 4,5%, magneziu 1,5% și manganul 0,5%. Deși evident că poate varia în funcție de necesitate și de necesitate utilizării. Și aici mai jos, de asemenea, sunt propuse câteva utilizări, direcții, aspectele utilizării, zicem așa. Deci de ce avioanele se construiesc de regulă din aliajul aluminiului? Evident că aluminiul este de practic două ori mai ușor decât fierul, motivul este bine cunoscut și nu numai din acest motiv. Aurul și aliajul lui. Evident, de acest slide vor fi interesante, în primul rând, mai mult și mai mult, domnișoarele. Da? Aurul este un metal moale, din care cauză, din aur în stare pură, nu, bijuterii sau alte obiecte nu se confecționează. Și atât, probabil o să auză despre aur roșu, aur alb, aur roz și așa mai departe. Care este motivul? De ce apar așa denumiri a aurului? Și dacă veți fi atenți și veți privi atent în tabelul care este propus și observăm,
Aurul, de exemplu, poate avea o culoare slab galbenă. În ce caz? Proba sau marcajul este 375, da? În așa caz, aur va fi 37,5%, argint va fi 10%, paladiu 3,8% și restul va fi cupru. Că el să devină verde, oară sau o nuanță slab verde. Atunci, în așa caz, marcajul va fi 583, conținutul de aur va fi de 58,3%, argint 30% și restul va fi cupru. Dacă dă așa numitul aur alb, atunci, în așa caz, marcajul va fi de 583, va conține 58,3% de aur, 25,7% de argint și restul cupru. Merită de văzut. Deci, ceva mai jos, sunt propuse câteva linkuri în cei care vor ajuta să vă aprofundați cunoștințele în tema aliajului. Dar pentru azi este tot. Vă mulțumesc pentru atenție!